Doamnelor și domnilor, supereroii comediei au aterizat în platou și sunt gata pentru super confruntarea distracției. Supervizor de serviciu este Mihai Bobonete! Bună seara, bună seara și bine ați venit la Pe Bune! Începe Pe Bune! Supereroii comedie, atât supereroii comedie, pentru că în seara asta dansăm în familie, așadar avem invitați pe Mihai Dragomir aici, pe Adrian Băncică. Yes! Care se unesc în seara asta cu Nava Mama, adică Constantin Dițe și Cosmina Tanticu. Yes! Ați mai fost amândoi la emisiune, da, și despre ce e vorba? Si, si, si. Chiar am fost și eu, până la urmă am ajuns prezentator. Da, venim toți. Pentru că tu ești șarpe, aia e diferența. Și de ce te-am mușcat? Pentru că ești șarpe. Pentru că sunt șarpe. Dacă ați mai fost, știți despre ce e vorba. Avem 12 întrebări, 6 întrebări de fiecare echipă. Da. Răspunsul corect valorează 500 de lei. La final, avem o întrebare la care puteți paria orice sumă vreți voi din ce ați strâns până atunci. Sau dacă nu puteți să jucați, totul sau nimic. Pariați tot ce ați câștigat până atunci și dublați suma. Da. Dar atenție, acolo sunt adevăratele războaie, o să vedeți. Olin, de pe acum. Ce trebuie să știți voi? Răspunsul este vază! Cosmin, voi aveți 42 de susținători în grădă. Bravo, bravo! Costi și Băncică, voi aveți 46. S-a dus la bătrân, la bătrân s-a dus la mult. 46 de cai frumoși. Este foarte important. Pentru că trebuie să știți, banii pe care o să-i câștigați îi vor împărți cei care v-au susținut. Da. Deci pentru ei, jucați în seara asta pe bune. Nu știu ce să zic. În același timp, de acasă se joacă pe bune.protv.ro. Da. Jocul ăsta, în timp ce jucăm și noi, joacă și oamenii de acasă online. Joacă. Și pot câștiga premiu dacă răspund repede, câștigă puncte și un premiu care e afișat pe site. Super. Avem tot ce ne trebuie și mai avem și 12 domenii extraordinare. Uitați-le acum aici pe televizor. Vestul sălbatic. Baila Morena, Cât oi trăi, Man in Black, Două mici, Instinct primat, Evrica, Felinare, În principiu, Deșteaptă-te române, Visit Romania și Domeniul surpriză. Ce frumos! Ce frumos ai grăit în engleză, Bacă! Visit Romania! Dacă nici eu nu știu a doini în engleză... No, dar păi frumos! Am Evrica! Noi ne-am gândit și am ales. Da? Da. Da, Evrica. Cum, mă? Am gândit eu pentru pe emisiunea culminant cu Evrica. În anul 1969, pe o insulă vulcanică izolată și considerată pustie, niște oameni de știință au descoperit o pătlăgică roșie, 4 cauciucuri de Dacia 1300 sau un singur cangur pitic. Acum ai înțeles ce a zis? A, nu, acum ai văzut? Ai prins tot, Mișu? Da, ai luat tot? Gata, am prins. Noi trebuie să răspundem, da? Da, noi trebuie să răspundem. Da, deci. Mie îmi suna desen animat ăsta. Nu, mă, că e simplu. Patru cauciucuri, vede, da? Direct. Nu, mă, stai, mă, pe insulă vulcanic. Le luăm prin eliminare, deși atât. Bun, așa. Un cangur pitic n-avea acum. De să fie măcar cu măsa, tasul, cu cineva. Ei poate murit. S-au îmbolnăvit, murirea. Mă. Era o familie. Căzura în vulcan a rămas ăsta. I-au venit cu Dacia acolo. Nu! Na, stai, îți nu. Spune, a plecat familia de canguri, n-a plecat. Au, știi cum e în desenul animat? Din cade barcă, ăsta, cum îi zice, mă, din barcă. Cum zice? L-au pierdut din barcă. Cu canguri. Madagascar. În Madagascar, exact. Mă, desenul animat cade în Madagascar. Cade și-au ajuns o familie de canguri. Măsa, când au ajuns acolo, asta s-a auzit. Mamă? Ce-ai făcut? Ai răcit? Stai aici, gripă, și aia a fost. Da. Și am lăsat la singur, noroc că au venit oamenii ăștia și l-au descoperit. Da. Că n-avea ce mânca. N-avea. Deci, singur nu era o pătlăgică roșie pe acolo, ceva să guste. Zic așa, acum, na, nu. Mă, nu, mă, eu aș merge pe 4 cauciucuri de daci. Cum, mă, cauciucuri de daci? Păi, Dacia 1300 este de pe vremea când s-a format pământul. Când s-a făcut vulcanul, are dreptate. A venit cu tocul cu cauciucuri. Cu asta, da. Da. Și e daci. Mergeți pe asta. Băi, că dacă pe era patru... o insulă pustie, de ce e pustită ea insula? Că a fost un român acolo. Și am s-a înțeles. Dus cu Dacia. Costi, au plecat 4 români. Așa. N-au avut plută, n-au avut vapor, pe cauciucuri au plecat. Hai să găsim America. Cum mă, să pleci pe cauciucul? Și așa. Cum mă, cum mă, nu? Cum asta mă rupă, mă rupt, care plutesc. Dar nu se poate să le combinăm să fie o Dacia pitică roșie? Dar la Ana e nimic, nu? La pătlăgica asta roșie. Pătlăgica roșie? Dacă e o insulă vulcanică,
A venit vulcanul, bam. Nu vulcanul, o nu. Pasăre, a mâncat o roșie, a zburat deasupra Bravo. Insulei, a făcut un găinaț, sămânța acolo și a făcut asta. Bravo. Bă, bă, eu aș merge cu voi oriunde, mă. Leagă, frate. Nu e prea simplă una, varianta asta. E prea simplă? E prea simplă. Cauciucuri de Dacie. E prea simplă varianta cu pătlăgica. Cauciucuri de Dacie în 1969. Da. Da. Era Dacia 1310 sau 1300. Ce vreți, aveți tableta acolo. 1300, da. E la degetul vostru, răspunde. Nu știu, mă, nu știu. Ia apăs eu? Apasă, te rog, ce vrei tu? Cauciucuri. Te duce pe pătrăgică, știu sigur. Nu cred, te-ai dus la cangur pitică, de schimbat. Un cangur pitică a luat Vâncică. Hai să vedem ce au descoperit oamenii aia. Băi, dacă-s cauciucurile... De la venirea ei pe lume prin erupție vulcanică, insula Sarstei a fost folosită drept laborator în aer liber de cercetătorii care investigau evoluția vieții pe Pământ. Spre uimirea lor, au descoperit deodată în mijlocul pustiului o pătlăgică stingheră de 15 cm înălțime. Misterul s-a lămurit când s-a uitat mai bine la rădăcina plântuței. A devenit clar că vreun om de știință cuprins de nevoi nu s-a mai putut abține și a contaminat solul virgin al insulei. Un exemplu clar că și în natură, dacă faci o treabă urâtă, până la urmă adevărul iese la suprafață. Deci ai fost aproape, foarte bă, aproape, ai zis bine, mă. Ai zis bine, dar... Să fii mai atenți, că până la urmă el are păr alb în cap. Da. Ia ce sfinii mei, ce, ce jucăm? Facem? Începem. Jucăm și... Deșteaptă-te, române! Hai, mă! Hai, mă! Deșteaptă-te, române! Dacă îmi dă continuarea la versul, atenție, că e pentru voi întrebarea. Da. Un studiu din 2017 a descoperit că oamenii care vorbesc în somn înjură de 800 de ori mai des decât o fac în mod normal, da, au căsnicii mai scurte decât cei care nu o fac, sau se liniștesc dacă sunt întrebați unde au pus un anumit obiect. Mamă, ce tare! Vorbim, eu mai vorbesc în somn. Da, ce, mă? Eu sunt bine de tot cu da, vorbitul. Da, vorbești în somn? Eu am fost somnambul 7 ani. Da, eu am fost a fost episoade cu el găsit adică afară din casă. Eu plecam la ora 11 noaptea, mă trezeam, îmi luam prosopul pe gât, pantalonii de plajă, plecat ascultat. În aprilie. Și plecam ascultat. Unde te găseau? La Dunăre. Doamne ferește. La Dunăre, la bunica mea. Deci fii atent, dacă vorbești în somn, în jur de 800 de ori mai des decât... Bă, eu cred că în jur... În jur, nu? Te mai enervezi când te enervezi. Dar de 800 de ori mai mult decât ai face un mod normal? Nu. Deci clar asta cum... Și n-ai avea de ce să înjuri de 800 de ori. Că vorbești în somn... De 800 de ori mai mult. Mai mult, îți dai seama, de nervi că vorbești în somn. Tot rămâi în media de înjurături. Maxim de 100 de ori, dar 800 e mult. Au căsnicii nici mai scurte decât cei care nu o fac. Adică decât cei care nu vorbesc în somn. Păi e logică asta. Asta e logică, da. Că se satură și femeia aici. Auzi, bă, nu, ascultă ce-i ce costi. Dai din casă, ai zice, Leno. Și unde ai fost? O chiștă-i ca două stele. Dar de ce neapărat Leno? Nu, că la Vâncică e irelevant. Irelevant. Mariano. Ar putea fi asta. Da, asta cred că e băgată să... Ca să te încurce. Că să te încurce. Pentru că eu mai vorbesc în somn și Lizzie le-a povestit prietenilor ei și ea. Au pus-o să mă întrebe lucruri în timp ce vorbesc. Ceul. Ce au auzit. Și eu zic, ia zi, că eu îi zic, lasă-mă în pace. Și ea mă întreabă, dar unde cine ai pus telecomanda să te liniștești? Tot la bea rămas. Unde ai pus-o tu pe fata aia de liceu? Că e, nu știu ce. Am pus-o pe pian. Și nu mai zice nimic, fată. Deși beul ăsta pare mai plauzibil exact cum zice pe... Ceu e asta cu liniștitul, cred că e. Da? Da. Îmi trebuie de tu obiecte. Se liniștesc dacă sunt întrebați unde au pus... Unde? Adriane, unde ai pus chirpedelul? Da. Asta, dar de ce Adrian și Elena, mă, că până la urmă are și omul ăsta dreptate? Bă, ai fost ceva acolo, că oricum greșiți. Beul ăsta mă încurcă. Că a avut o explicație foarte mișto. Care era beul? Asta cu au căsnicii mai scurte, că ăla începe să dea din... Da. Când ar veni, știi? Nu, da, cred că vrea să ne... Nu vreau. Ceu. Te liniștesc. Ceu, gata, se liniștesc. Ceul. Da. Hai să vedem ce legătură a avut cu imnul. Deșteaptă-te. Vrând să afle ce spun oamenii care vorbesc în somn, o echipă de cercetători francezi a invitat 230 de voluntari să doarmă 2 zile în camere pline de microfoane. Și au constatat că, alături de mormăituri și râsete, vorbitul în somn e foarte comun. Vestea bună e că gramatica se respectă întotdeauna. Dar dacă ai colegi de dormitor cu urechi mai sensibile, e bine să le faci cadou o pereche de dopuri de urechi. Pentru că în somn, oamenii înjură de 800 de ori mai des decât atunci când sunt treji. Înjură în somn, băi! Somn, băi, eu n-am înțeles să nu însumă. Dar trezesc că după ce te trezesc înjură. El a înțeles că după ce se trezesc înjură. Nu, mă, în somn, dar era... Doamne, băi, nu, hai să mai jucăm o dată. Hai să mai jucăm o dată, dar acum joacă ei. Vestul sălbatic.
te-ai dus în engleză, dar vizitul în engleză. Băncică și Costi, 5 preoți din județul Argeș au fost dați în judecată după ce au pierdut toți banii unei parohii într-un casino din Bulgaria, nu au reușit să scoată drații dintr-o locuință, au oficiat 8 botezuri fără a schimba apa între slujbe. Oh, oh my pe God. Economie. S-au dus pe economie. Oricare pare. Au pierdut toți banii. Argeș, la casino. Sunt foarte posibile. Sunt foarte posibile. Pentru că ei, cine știe, le-a trimis Dumnezeu. Joacă, joacă, joacă. Și s-au dus să joace, ca să mai facă încă o mănăstire și încă o mănăstire. Da, corect. Exact. Erau în vacanță și au luat și au făcut vacanța cu banii de la cutia mile. Poate să fie. Ei s-au dus în Bulgaria. Nu au reușit vacanță, să scoată la nici dintr-o locuință. Deci au fost dați în judecată pentru că au fost chemați. Dom'le, veniți că sunt, doamne, ce avem în casa asta? Sunt probleme. Deci... sunt probleme. Au venit oamenii, au încercat toate variantele, au plecat. Nu au luat banii. Că... deci au fost plătiți, ei au zis, bă, am scos, dragii, dați-ne bani. Au luat banii și au plecat. Nu mai aveți niciun drac. Și după aia, la când s-a culcat, s-a auzit toată. Ce ai făcut, boss? Da. Judecata ai mănâncă pe ăștia. Păi, nu, dar și puteam să zic că au venit alți draci, mă, că nu i-am scos pe aia, dar au venit alți. Și-ți dai seama că în judecată e simplu demonstrat asta, că dracii mai sunt sau nu mai sunt. Da, da. E super simplu. Domnul judecător, eu vă zic, sunt. Noi vă zicem că nu sunt. Nu e așa. Hai să le facem poze acum. Domnul judecător, încă sunt dragi la mine. Uitați-o pe soacră mea. Da. Bun, da. O aduci vie. Deci fii atent. Este clar că e ultimul. De ce? Explic. Pentru că e așa. Au fost dați în judecată. Așa. Au pierdut toți banii unei parohii, ar trebui să dea în judecată parohia. Corp la corp nu scoate ochii. Ia uite-o. Pac. Bă, știi, nu merge. Are omul. N-au reușit să scoate dracii dintr-o locuință. N-avei întâmi legal pentru treaba asta. Așa? Ultima e sigur. 8 copii, bă, nene, la un dat n-a zis unul. No, păi, nu, vreau să mai schimbăm apa. Ei trebuia să facă botezul repede, că avea și două mormântări. Era pe normă. Haide, haide. Cineva i-a dat în judecată, la prima n-are cine, la a doua n-are cine, nu e temei legal. Bine, bine, dacă tu zici așa, gata. Ce să mai dezvoltăm? Că s-a dezvoltat. Hai, hai. Răspunsul corect este... să spună cine i-a dat în judecată. Dacă e ceva ciudat fix la tine în pat, pe cine o să suni? Pe preoți. Preoții care vor veni chiar la tine acasă și prin slujbe specifice o vor purifica, alungând toate spiritele rele. O astfel de lucrare a fost cerută și de un avocat piteștean, care mai apoi a considerat că sfințirea nu a mers cum ar fi trebuit, iar dracii nu au fost evacuați. Ba mai mult, s-au înmulțit peste măsură, ajungând până și în uscătorul de păr. El a încadrat această faptă ca fiind malpraxis bisericesc, iar preoții au fost trimiși în judecată pentru înșelăciune. Într-adevăr, nebănuite sunt căile Domnului. Nu că nu i-au dat afară, i-au rămas în fân. Mă, un avocat, Doamne fere, un avocat. Da, mă, care atunci a apelat la niște popi. Și la final a zis, nu i-ați scos, sunt și în fân. Proști, bă, făcuți grămadă. Asta e. Bă, prost, avocat. Lasă-mă, ce prost, avocat. Hai, Bobo. Natanticu, baila morena. Cântați-mi domeniu, vă rog. Baila morena, baila contigo, baila contigo. Baila, aia la altă e. Baila contigo. E baila morena pentru că în lumea lui Augusto Pinochet, prin anii 70-80, muzica lui Julio Iglesias era folosită pentru a tortura deținuții politici. Doamne ferește. Semnalul că dictatorul vrea să facă o baie cu spumă sau difuzată în piețe la 5 dimineața pentru a trezi populația. Doamne, deținuția lui Augusto Pinochet. Au, da, deci, da, o melodie de la Julio pe care l-o pui. Ah, nu vine. Aqua dulce. Aua salat. Spune, mă, spune. Muzica cântată. Nu spun nimic. Zii, mă, de ce ai avut cu dictatorul nostru? Opriți muzica, că mama mă nenorocește. Păi nu, că asta... cum să folosești tortură? Dădea muzica tare să nu se audă cu țipetele torturatului. Îi puneau mai multe variante, mă. Îi puneau și lește și altele și nu știu. Și tot nu zicea. Și a zis, adu-mă CD-ul cu Julio Iglesias, că vă, că mă omori. Gata, zic tot. Nu, păi Julio. Nu, mă, că era de la el, de acolo. Da, de asta. A, cu ador. Spun tot! Da, o câini. Asta cu semnal. Asta cu semnalul că dictatorul... zicea baie cu spumă. Nici mai zicea nu baie zicea cu spumă. Dădea play. S-auzea în toată... în tot oraș. Și vedea ce făceau aia pe acolo.
Ia, dă drumul la apă, Ioane! Dă drumul la apă, adu spumă, spumă! Ia uzi, aqua, ia uzi, aqua, dulce, aqua dulce! Începea asta, aqua dulce, aqua. Băi, fii atent, da, atenție! Are legătură! Atenție! Are legătură! Ăsta punea aqua dulce a oasara și ăștia înțelegeau. Bă, tu îi ajuți? Da, da, nu. Tu îi ajuți? Ne încurcă, îți dai seama. Încerc să-i ajut. Pe când, pe când, dacă pui ceu... La 5 dimineața... Dacă ești, e tocmai... E la polul opus de A, știi? Altfel te trezești, cântă Julio. Cred că tot un fel de tortură era pentru ei. Dacă urma să meargă, urma, da, urma să meargă la muncă. Da, dacă punea o melodie rock de-a lui. Da, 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 el e des, da. El a avut, cum a avut Demișan, cum a avut Demișan rap, a avut și Demișan ceva pe death metal. Dacă melodie de pe albumul lui ăla, metal. Da, da, metal, da. Eu cred că asta cu spuma de baie, drăguță. Da. Nu? Da. Îl punea pe Julio, e pe mai pe romantic, pe romantic. Baie cu spumă. Cu spumă, da? Baie cu spumă, cu spumă, da. Nu orice, cu spumă. Avea și duș. Dar acolo îl punea pe Eros Ramazzotti. Eu cred dacă că era atât cântăresc, da. Depinde. Nu, Albanu, Romina depinde și de gusturi acum, că el era fan, îți dai seama, îl folosea și la tortură și la baie și le punea nu și le putem combina. Hai de la piață! Băi, uite, că să fie egalite, fraternite, paternite. Nu știi. De ce, mă? Eu chiar îmi doresc să câștig gaz, mă. Eu dau cu B? Cu B, cu B, mă. E drăguț asta. Să fie cu spumă. Să pădesc. Ați mers la să vedem. Că e ceu, mă. Nu, e cu spumă. Muzica face curzile sufletului să vibreze, descrețind frunțile, umezind ochii și descleștând gurile. În special asupra acestui ultim aspect, insista și dictatorul Augusto Pinochet, care folosea muzica lui Julio Iglesias pentru a smulge declarații deținuților politici. Cu asta, mă? Prizonierii erau forțați să asculte melodiile clasicului spaniol continuu, la maximum, până cedau și mărturiseau. Ca o palidă consolare, măcar nu au fost torturați cu Enrique Iglesias. Da, frate. Băi, băi, nu cred, mă. Nu, oricum, m-ar fi luat ceu dacă nu erau. Uite cum arată tabloul ăla. E frumos, mă. Așa mergem, nu, până că la mergem, capăt. Mergem puternic. Eu, mergem zic, eu zic că sunt șanse să lua și un leu măcar. Zi ce vrea, ce vrea să flătă. Vestul sălbatic. Ai zis tu e, cu chestia... Vestul sălbatic. Hai. Hai să vedem. Păi, dar n-am văzut mai filme cu cowboy. A, da, da, o să vezi că nu știu dacă e... În 1912, primul atlet amerindian intrat în istorie, Jim Thorpe, a câștigat două medalii olimpice de aur. Încălțat cu pantofi desperecheați găsiți în gunoi, pe care le-a vândut o săptămână mai târziu pe o ladă de whisky, după ce a concurat pentru că pierduse un pariu cu colegii de muncă. Băi, nu cred, mă, cum e ceu ăsta, bă, băiatule, băi. Două medalii olimpice. Bine, hai să le luăm așa. Încălțat cu pantofii despre cheați, găsit în gunoi. E posibil că da, amerindianilor cum a alergat desculți mai mult. Aveau, da, mocasini. Păi da, dar aveau... îi putea să-i încurce, mă, asta. Nu, dar tu îți dai seama că erau desprecheați, erau amândoi stângu și ăsta a câștigat. Păi nu, și gândești, atunci e clar că el a concurat singur dacă a câștigat. Bă, mai da, nu știi. Bă. Da, nu-ți dai seama dacă el era notător, că nu știi. Știi tu? Da, dacă o fi notat. El a găsit alea gunoi, le-a pus acolo înainte să sară în piscină. Nu știi la ce probă. La atletism. S-ar putea să fie păcăleală. Pe care le-a vândut. Ăla e Ian Thorpe. Amerindian. Bă, n-a avut în toată viața lui bani. Da. S-a trezit cu două medalii. Ce dracu fac cu ele? Le dau pe ăla, te dau whisky. El oricum era învățat cu pene, cu de-astea, avea de acasă. Dar nu văd pe asta cu whisky-ul. Nu știu, parcă nu se potrivesc așa astea două, știi, el... Apa de foc, indienii. Nu beau apă de foc. Apa de foc. Dau 102 medalii de aur. Pă, ăla de da apă de foc. Da, bă, dar nu e. Mie ceu mi se pare foarte tare. Deci el a făcut... N-avea cum. A făcut un pariu. Păi n-avea cum, ca să fie atent, ca să ajungă la olimpiadă. Erau niște calificări, n-ajungea la olimpiadă. Hai, păi, fac eu cu tine. De unde știi tu, mă, că vorbim? N-avea cum, mă. Păi de înseamnă, mă, că el a pierdut pariu acum și a concurat peste 3 ani. Olimpiada e din 4 în 4 ani. Eu cred că a fost așa, bă, eu zic că e... Nu, zic că le-a vândut pe whisky. Și eu. Nu zic că le-a vândut. A făcut așa, când a plecat de acasă, a zis, bă, dacă iau o medalie de aur, dau o ladă de whisky. Bă, tu mă încurci sau mă ajuți? Habar n-am, nici eu nu știu. Era pe... Bă, nu, mă, zic că iau... Dar mergem pe mâna ta. Hai, mă, desperecheați. Bă, eu zic să luăm au. Hai, uite, mă, și iau. Oamenii zic au. E, bine. Hai dacă să vedem dacă așa a fost. E beul sau ceu? Dacă nu e așa, ne-ai încurcat. Ce face un amerindian tânăr și musculos cu picioarele goale în Statele Unite în 1912? Evident, câștigă două medalii olimpice de aur la pentatlon și decatlon. Asta chiar dacă cineva i-a furat pantofii exact înainte de competiție și a concurat apoi cu doi pantofi desperecheați pe care i-a găsit în gunoi.
pentru că unul dintre pantofi era mai mare, a trebuit să încalțe mai multe șosete pe piciorul respectiv. Și așa, cu pantofii din Tomberon, Jim Thorpe a pășit în istorie. Uite, bă, cu ce pantofi a dus, bă! Bă, la taur, bă! Pentru asta a intrat în istorie. Pentru gest. Bravo, bă, bă! Nu știu ce terminați erau ceilalți atleti. Și acum, în timpurile noastre, spune că nu concurează, că n-au nu știu ce Adidas, că n-au nu știu ce cuie. Bă, dar să că erau vai mama lor. Adresarii lui, cred că erau... Ăsta cu un 46 și cu un 41. Și îl ducea și târâși pe dreptul, că l-avea mai scurt. Ziceți, ce jucăm? Felinare, stau în stradă, argintii, felinare, în zon de zi. Atâta, mă. Păi e bine că se înregistrează treaba asta și se dă pe televizor, da. Pentru că o să vadă și lumea. Noi asta am și vrut. Ce-am căutat eu la bordel nenorocito? Că știam că-i ziua ta. Dar e șarfa aia cum zace la gâtul tău acum, îți place? Sunteți de două zile aici, ați plătit 800 de mii de lei. Nu-l luați totuși la cuție o brichețică. Te duci, cumperi o eșarfă și când te întorci zici, am venit să o schimb, că era mică. Nu mai vreau, s-a închis, e închis. Întrebarea pe care nu trebuie să-i opui niciodată partenerei este... Câți ani? Ești supărată pe mine? Ți-am spus eu, ți-a plăcut? Oleoleo! Ultima? Ce vorbești, mă? Cu ultima trebuie tras cu trei arcuri cu săgeți în ea. Dacă ia maimuța, macaca face... Aolau! Ce-am fost în mie! Asta nu e țipăt, asta e jale! N-a putut niște... Aolau! Asta e! Nu e cum face mă căpucă! Asta este! În perioada interbelică, bordelurile și frizeriile bucureștene aveau în comun faptul că ofereau clienților abonamente, reduceri și promoții, aveau un spațiu amenajat de unde domnii puteau cumpăra cadouri soțiilor sau aveau firme luminoase alb-roșii, ceea ce provocau uneori confuzii. Că îi băga în spital și zicea, măi, eu mă duc eu. Da, frumos! Alb-roșu. Nu știu cum am ajuns acolo. Odată m-a luat așa un rău, asta e ceu, nu? Nu, ceu, asta cu, vezi cu ceu, aveau firme luminoase alb-roșii, care te, da. Orică e Dinamo, orică e ceva. Că mergeau săraci, ajungeau acasă, nu știu cum am ajuns la... Da, da, nu, e bună, da, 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 bună, da. Îl dădea cineva în gât, știi că l-a văzut. Da, era, te-am văzut, ai ieșit de acolo. Nu era spital? Nu. Dar m-a făcut bine. Să știi că la un moment dat m-a luat așa o fierbințeală pe stradă, m-a luat cu leșin, n-am mai văzut unde intru, am zis, da, spital, da. Am plecat să mă tund și m-am întors fără niciun banc, am intrat la bordel. Se întâmpla frecvent așa. La un moment dat fetele erau pentru tunzi. Lângă, lângă, intri ca bizonul. Păi da, dar nu puteți intra la fete netunzi. Erau... Am nuntă. Mergea și asta. Intra generică. Am nuntă mâine, fetelor. Lângă. Lângă, animalule, nu vezi că suntem toate goale. Lângă, animalule. Dar vezi ce mișto e și beu? Ești de la doamne și te simți vinovat. Și el ca să se scuze, zicea, băi, eu am intrat să-ți dau un cadou. M-am uitat pe acolo, bun, nu, mă puteam, merge nu mă puteam hotărâ ce parfum a venit o doamnă. Ce am căutat, mă, la bordel? Ce am căutat în frizerie, n-am găsit. Ce am căutat eu la bordel, nenorocito? Că știam că e ziua ta. Păi nu era ziua ta? Dar e șarfa aia cum zace la gâtul tău acum, îți place? Da, îți place. Dar eu că am fost folosit de fetele alea. Fetele alea ca să poți să-ți iau. Bagiocoriți. Că ce mi-au făcut pentru eșarfă? Cine s-a sacrificat? Dar trebuie să vedeți de unde au scos-o. Da, da, adică, hai să mergem la unde asta pare că e mai discret de treabă. Că... Ce înseamnă o ofertă? Ofertă? Ai văzut, ofertă. Ce înseamnă ofertă? Te tunzi de 4 ori în aceeași vizire, a 5-a e gratis. Ca la spălătorie auto. Da. Exact. La bordel, ce înseamnă la fel. Cum? Deci, dacă iei o fată, îți oferim două. Două. Deci știi? Care iau? Nu merge, la iau, ieșeau minus. La două plătite, una e gratis. La două plătite, una gratis. Sau, asta se putea? Știi ce putea să-ți mai dea? Două în unu. Bun. Pe zi. Păi atunci, hai să luăm o variantă. Să mergem pe frumos, pe asta cu cadourile. Și... Păi da, mă, da. Sunt varabile amândouă. Sunteți de două zile aici, ați plătit 800 de mii de lei. Le-ați luat pe toate fetele la rând. Da. Nu-i luați totuși la cuție o brichețică. O pipă. Auzi? Băi, da. Te duci, eșarfă? Cumperi o eșarfă și când te întorci zici, am venit să o schimb, că era mică. Nu mai vreau, s-a închis. E închis. E închis. Hai să luăm o variantă, ziceți. Iau tu. Nu o iau, mă. Ah, mă, nu o iau, mă, lasă-mă în pace, mă, că mergem pe abonamente. Apasă tu acum. Zeu. Am închis ochii. L-au luat beul. Beul. Avem varianta B și acum aflăm de fapt răspunsul corect. Băi, nu mai zic cu de fapt. Și aflăm răspunsul corect. Așa.
Perioada interbelică a fost epoca de aur a bordelurilor din România. Asta datorită unei legi din 1908 care reglementa prostituția, lege care a rămas în vigoare până în 1949. Ca în orice afacere funcționau promoțiile, iar fidelitatea clientului era răsplătită. Existau abonamente pentru câte 10 vizite, precum și reduceri sau chiar gratuități. Totodată, pentru abonați, bordelurile aveau program special duminică și de sărbătorile legale. Să mai zică cineva că nu românii au inventat corporații. Nu românii. Băi, îmi pare rău. Băi. Să nu trecem cu vederea că prima imagine din filmuleț era cu bordelul Dragomir. Nu știu dacă era bordel. Ia spuneți, băieți. Două mici. Unde mergem? Nu știu. Acum cântați voi asta cu două mici. Două mici. Hai. Două mici? Să cântați asta cu două mici? Hai să vedem. Două mici. Un studiu realizat de 3 cercetători germani demonstrează că berea A. Dacă e băută din poziția culcat, nu produce depuneri pe abdomen. B. E responsabilă de nașterea a 19% din populația actuală a planetei. Și C. Ajută exprimarea facială a emoțiilor pozitive. Da, e simplu, mă. Ce vreau să spun? Prima variantă așa este exclusă. De ce? Păi ce-mi place de mâncică cu placă, din culcat, așa? Din culcat. Uite, cum, uite, da. Cum e poziția asta? Cum să nu te îngrași dacă culcat, bei culcat? Pe asta mă gândesc și eu, cum bei culcat? Adică, dar de ce să bei? Înșezut? A, să nu se depun. Nu, întins. Să ieși ca băieți, ia mă, vină cu mine în pat să bem o bere. Da. Te băgat acolo. Aduce ține și 9 metru de bere. Tot slim fit, îți dai seama că nu s-ar depune. Bă, dar nu e o idee rea. Dar nu îți beau numai cu paiul de acum. Hai să ne facem toți o berărie de asta. Poate au descoperit oamenii ăștia ceva. Cum mă, băi? Cum mă să... Atât a trebuit să zic. Tot avocatul ăla înseamnă că a făcut studiul ăsta. Ce legătură are? A rămas avocatul. Adică, are boală pe ea. Așa, exact, tu bei așa de aici. Dar cum bei, mă? Dar cum ne mai e plăcerea, mă? Faci tâțe. Ce faci? Unde se pune dacă o bei culcat? Eu cred că nemțești au calculat, mai ales că e berea ăla, e mama lor, știi? Și n-o beau ei culcat, mă. Ei se ridică pe mese, cântă, au haltele alea de 3 kg și dau. Deci atunci, gata. Scoatem AU și rămânem cu B-ul ăsta, cu B-ul 19%. E responsabilă de nașterea 19% din populația actuală a planetei. Curcă, mă, 19% asta... 19% e mult, mă, tu dai seama, din 6 miliarde. A, o fi, bă... Eu cred că e prea puțin, 19%. Se bea, mă... Suntem deja vreo 7, cred. Ajută exprimarea facială. Păi, da, de ce să nu fii pozitiv? Asta e cea mai simplă. Da, știu, asta. Cred că e la prima mână, nu ar trebui să fie asta, să fie mai complicat ceva. Ce dracu să faci un studiu la asta? Mi-e frică că asta e. Trebuie să faci un studiu. Că dacă bei o bere, râzi. Nu, mă, ei au pus mai mulți, au luat mai mulți oameni și au făcut pe eșantioane. La unii a dat coniac, la unii vin, la unii bere. Ăia coniacul au început cu darea. Bă, tu aveai să-mi dai mie niște bani. Exact ce zice Bobu. Dacă e coniac... Berea e pe liniște, mă. Berea... Exact, când bei bere. Deci asta te strigă. Ești pe pozitiv. Ești așa, e... Dacă ai băut o țuică, îți vin nervi în cap. Iartă-mă, dar și dacă ai băut 20 de beri, cred că te-ai dus tot în zona de țuică. Că tot dacă bău 20 de beri. Dacă bei așa finuț... Ce faci? Bă, o bere. Bă, o bere. Exact. Ești pe pozitiv. Ce faci? Bă, o bere. O luăm pe asta. O luăm ceu? O luăm ceu? Ceu. Hai să luăm ceu. Haide, mă, dă-i ceu. Gata, l-am luat. Ați luat ceul? Da. Vedem care e răspunsul. De lor nu le zici, răspunsul, dar de fapt, corect. Răspunsul corect era... Berea a fost subiectul multor studii de-a lungul timpului, profesioniste sau mai de amatori. Dar când trei nemți se pun la o masă și încep să-și pună întrebări, de obicei e treabă serioasă. Ei au dedus că limbajul non-verbal e stimulat pozitiv de consumul de bere, amplificând expresiile faciale pozitive și diminuându-le pe cele negative. Consumul moderat, bineînțeles. Excesul anulează orice expresie. E ceea ce poporul român numește ochi de pește. Adică îți dă asta. Îți dă ochi de pește. Vreau să spun așa. Ce s-a întâmplat aici? Întrebările. Nu cumva sunt mai ușoare pentru ei. Nu cumva nouă ne dai mai greu. E bine, mă, Costi, ce cu tine? Nu, încercam și noi să căutăm o explicație de ce suntem așa proști. Aveți voi o strategie pentru emisiunea asta? Avem strategie, îi lăsăm pe ei să creadă... Yin și Yang. Da, uite, el e pe negru, eu pe alb și venim din spate puternic. Ideea e în felul următor, că de obicei la întrebarea finală se câștigă când pariem. Dar ce vreau să vă spun, e important să aveți ce paria. Da. Dacă nu punem de la noi. Da. Aveți grijă. Yin și Yang sau ce ați luat? Instinct primat. Instinct primat. Instinct primat. Da, pierdem. Foarte bine. Foarte bine ales. Bravo.
În timpul împerecherii, masculii, maimuțelor macac sunt satisfăcuți doar dacă femelele seamănă cu mamele lor, sunt mai în vârstă decât ei sau țipă în timpul actului sexual. Simplă. Avem maimuță, macac. Simplă. Mega simplă. A strigat macacul în verde. Avem macacul mascul. Mascul? Da. Deci dacă ea seamănă cu mama lui, el este, mamă, ce bine a fost. A? Nu e cred. Mai satisfăcut? Nici eu nu cred că asta... Eu știu asta la oameni. Nu, sunt mai satisfăcuți. Atâta tot. Bă, ai văzut un macac diferit de alt macac? De le dau răspunsul corect. Ei se diferă între ei. Ei diferă între ei. Nu, nu diferă, ei fac, mă, deosebiri. Macaci? Macaci ai văzut că arată toți la fel. Păi da, mă, da, așa și japonezii toți arată la fel. Stai, mă, puțin, mă, că nu e. Ai privit vreodată un macac în ochi? Nu am avut curaj. Nu, nu am văzut leu. Poate credea că seamănă cu măsa și cine știe ce e așa. Un leu m-am uitat în ochi. Fii atent, facem așa. Sunt mai în vârstă decât ei. Adică tot pe principiu, femelele, găina bătrână face ciorba bună. Și omul se zice, are alt un fel de self-esteem de ăsta, să zic că, bă... Da, mă, am făcut-o pe aia de 45, eu la 20. Dacă bătrână care a văzut în viața aia atâți macaci. Știe câți macaci n-a avut ea. Da, mă, știe care-i treaba. Când îi zice aia bătrână, m-ai omorât aseară? Și el zice, păi... Tu dai seama cum merge printre cilindrate, mă, la o parte... Unde ai fost, mă, la macaca aia bătrână? Macaca bătrână? La ce e la macaca bătrână? Dar cum ai reușit? Bă, ești de bun. Cum am intrat, dar cum am ieșit? Ce? Sau țipă mai mult în timpul actului sexual. Bă, mi se pare că toate sunt așa luate de la oameni, bă, știi cumva. Dar și asta cu, da, cu mai în vârstă. Depinde și ce țipă, știi? A țipat până a răgușit și aia așa, ți-a plăcut? Foarte bun! Da, da, da. Se poate să le țipe pericol. Eu cred că țipă de plăcere asta. Țipă în timpul actului sexual de plăcere. Sau de durere, da. Nu știm. Asta e. Depinde de la macac la macac. De la macac la macac, normal. Depinde. Dar dacă e de plăcere, e clar. Dacă ia maimuța, macaca face... Aolau! Îl văd leu, da? Ăsta nu e țipăt, ăsta e jale. Păi n-a putut nici să-ți... Asta e! Nu e cum facem o macacu. Asta este! Cred că așa face macacu. Zi-mă cum, zi-mă, dar țipe, țipe, țipe. Da, da, da. E clară treaba, mă, ce să mai? Macacule! Macacule! Fii atent că m-a... Instinct primar. Răspunsul corect. Era? B-ul era. Era? Ce se întâmplă în așternuturile macacilor ar trebui să fie treaba lor și numai a lor. Însă, ca de obicei, cercetătorii și-au băgat nasul și-au aflat că masculii speciei ating orgasmul doar dacă partenerele lor țipă. Bun, mă. Numărând mișcările din bazin ale masculilor, ca orice om de știință care se respectă, biologii au ajuns la concluzia că țipetele asigură și un act sexual mai viguros. Încă nu știm cu certitudine ce semnifică țipetele doamnelor, dar bănuim că domnii le iau ca pe un compliment. Hai la un loc! Ai văzut că... Ce noroc, bă! V-ați revenit, e bine! Ce te veni, bă? Bă, ce înseamnă, bă? Bă, sunt patru întrebări. Bravo. Dar tot... Da, dar oricum, asta e. Costi și Vâncică, spuneți, ce jucăm? Cât oi trăi... Cât oi trăi... Cât oi trăi... Conform unei prestigioase reviste pentru bărbați, întrebarea pe care nu trebuie să-i opui niciodată partenerei este... Câți ani ai? Ești supărată pe mine? Ți-am spus eu? Ți-a plăcut? Olu! Asta cu ți-a plăcut? Ți-a plăcut? Nu! Ăsta e un studiu făcut. Pe care nu trebuie să-i opui. Niciodată. Ești supărată pe mine, nu? Aici se pot bifa toate trei? Nu. N-ai voie. Nu poți. Da, înțeleg. Una. În niciun caz, deci cum ar... nu întrebi, ești supărată pe mine. Pentru că atunci e ca și cum ai recunoaște ceva, de fapt. A, tu te-ai prins că adică e ceva la dai mijloc. Ocazie ei să zică, da, sunt supărată pe tine. Asta e varianta ușoară dacă zice da. Pentru că tu o să zici, e supărată pe mine, da. Dacă ea zice nu. De ce mă întrebi? Nu te-a omorât. Te-a omorât. Dacă spune nu zici, așa... E supărată pe mine? Nu. S-a terminat. E asta mult, da. Mult mai greu. Mamă, ai văzut? Asta că ai avut prin planul acolo. Asta e. Modul la notar, te aștepta. A doua. Ți-am spus eu? Mamă, adică da, cum ar veni? Te-ai tuns. De ce? Ți-am spus eu? Mamă, da. Nu, e acolo, e în altă zonă. Uite la mine, sunt grasă. Ți-am spus eu așa ceva? Din cauza ta s-a întâmplat. Păi ți-am zis eu să faci asta. Știi că din cauza ta am pierdut avionul. Adică tu trebuie să tot să nu-i zici vina pe ea. Să nu-i zici asta. Asta nu trebuie să-i zici.
Am înțeles, da, da, da. Bă, da. Trebuie bifate toate trei. Are și multă experiență. Și ultima? Ultima. Ah, ce ultima. Ce vorbești, mă? Cu ultima trebuie tras cu trei arcuri, cu săgeți în ea. Ți-a plăcut? Ți-a plăcut? Ce trebuie? Ți-a plăcut? E felul următor. Pe care nu trebuie să o pui. O revistă de adulți, au zis ei, bă, niciodată nu trebuie să o întrebi. Să întrebi, ți-a plăcut? Se referă clar că e vorba de actul sexual, da? Da, mă, da. Și acum gândiți-vă la experiențele voastre. Nu? De ce? Bă, nu, nu, nu. Bă, n-adu aici, bă, Zuzanie. Nu mă poate raportez ajută, la experiențele mele. De ce? De câte ori ai întrebat și vezi ce răspuns. L-ai văzut? Nu mă raportez la experiențele mele. Că nu vreau. Da, băi, am să zic. Totul e lapte și miere. Pe literatură. Toate, de-aia zic, toate trei trebuie bifate. Păi și atunci ce? Asta că e supărată pe mine, au. Asta e foarte comună, măi, la prima mână. Știu ce, că pe mine? Da, e supărată pe mine? Păi tu ar trebui să știi, bă, că e supărată pe tine. Mai întreb ca prostul. Ca ea de atât, întrebarea asta așteaptă. Păi da, bă, dar asta e... Nu știi. Nu știi. Nu ți-ai dat seama. Nu ți-ai dat seama. Să mă vezi că trântesc astea pe aici, mă, și mai și întreb. Când e pusă întrebarea. Acum sunt și mai supărat. La asta cu ți-a plăcut, oricum ar fi teminte. Da, că e contextul. Și atunci de-aia nu e bine să o pui, ca să nu afli vreo... Nu, a, capcane. Nu, te și știe, mă, ăștia te și știe. Nu, mă, au. Au. Au, e supărată pe mine? Bine, mă, gata, gata. Au. Nu întreb niciodată. Era de ce e supărată pe mine. Gata, s-a bifat. Bine, mă, aș lua tau, hai să vedem. Vedem acum, mă. Dacă ești într-un cuplu de ceva timp, știi că sunt multe întrebări pe care mai bine să le păstrezi pentru tine. Dar potrivit unei reviste americane pentru bărbați, nimic nu e mai rău decât e supărată pe mine? Bravo. Nu numai că sugerează că personajul principal la relație este bărbatul, ci implică ideea că mintea partenerei este un mecanism simplu în care lucrurile sunt albe sau negre. Să nu ziceți că nu v-am spus, da? Da, da, da. Băi, ne-ați ajutat. Adevărat. Așa se face, bă. Cu plăcere. Poate vedeți și voi că suntem mai mici, mai dar mici și la buget. Ajutat. Ce vreți? Și ne-am ajutat. A, ce vrem? Vrem surpriză. Dă-ne surpriză. La cât de prost a mers astăzi. Pentru a interpreta rolul lui Hercule, actorul Dwayne The Rock Johnson a purtat o barbă făcută din păr de pe testiculele unui castor, Doamne, de pe testiculele unui bizon, sau de pe testiculele unui iac, oricum ar fi după testicule, clar. Acum animalul contează. Eu acum știu, am văzut filmul. Hai să o luăm pe animale. De la castor, hai să o luăm. Cred că a luat mai mult castorul. Bă, avea barbă, tată, deci avea. Da, știu că am văzut filmul. Și atunci se ia castor, cred că a luat mai mult. Castorul dispare. No, trebuie să adune o armată de castori. Dar dai seama, castore, ce faceți, mă? Stai, mă, că e pentru o cauză nobilă. Și dai seama că nu e, trebuie smulți. Nu mult, să iei l-a luat. Dar de ce, mă, să-i faci rău și la animal? Păi da, oricum. Dar tu îți dai seama ce e la castor. Ce faci, mă, că stai așa? Încărcai tot studioul de castor. Hai, să veniți în coamă. Păi nu, mă, că în pădure îi prindea. Cât îi trebuia, mă? De fapt, dacă e după testicule, e puțin. E puțin, asta e. Cât poți să ai, mă, castorul? Ce vorbești, mă? Câți castor din lume, mă? Vorbim de lungimea firului de păr, că ăla avea barba, nana, așa avea un bărboi de... Da. Nu e, deci castorul, bizon. Aici. La bizon, dacă ei, nu știi dacă e, că el are aici, ai văzut că bizonul la burtă are niște luați. Băi, fii atent. El nu știi dacă e după testicule sau după... Eu nu cred că are, fese. Bizonul nu are. E bine, Mihai. Bizonul nu are ba, da, testicule. Ba da, ba da, auzi unde ai zis că are testicule are, la burtă. Pe fese. Nu mai are celălalt de la piept începând la în jos, piept, că el așa e. Bizonul are pieptul ăla. Stai, să văd cum arată bizonul. Zi-mă cum arată bizonul. Ăsta e bizonul, da? Da. Ăsta e pieptul bizonului. Da. Și de aici vine pac și aici vine piciorul, da? Aici vine piciorul. Da, mă, care e fața, care e spate, că n-am înțeles. Capul bizonului. Aici e capul, da? Bizonului, aici este la coada bizonului. El are barbă, bizonul are. Și pleacă după piept așa, așa până sub burtă. Da? Da? Și de acolo se mai subțiază, mai cheluț așa. Nu știi. Care cum are pe testicule, aia e important. Trebuie să fie lung, părul. Deci iac. De ce trebuie să fie lung? Că e frig și că le târie prin zăpadă. Și ca să-i facă barba lui ăla. De ce trebuie să fie lung părul? Ca să-i facă barba lui ăla. E bună, rău asta. Deci e bizon? Băi, nu e bizon. Păi iacu cum e, ia arată-ne. Iacu cum arată? Da. Iacu nu-l vezi că e așa o chestie, zici că, o tabletă cu păr. Deci un cub așa mai păr, e păr. Și doi deci nu pleacă părul tot așa la... Nu pleacă, are coarne, tot așa are coarne, iacu. Aute așa păr. Și testicule? Nu le vezi, nu le vezi. Nu știi, nu știi că mărimea.
Cercetătorii? Cercetătorii britanici. Gata, mă. A luat Iacu. A luat Iacu, bă. Hai să vedem care e răspunsul. Nu știm dacă luptătorul de wrestling devenit actor Dwayne The Rock Johnson are un ten sensibil sau nu. Cert este că pentru rolul din filmul Hercule, barba lui a fost făcută din cel mai fin păr disponibil pe piață, adică cel de pe testiculele unui iac. Având în vedere că filmul a obținut încasări de 244 de milioane de dolari, probabil că nici Dwayne, nici iacul nu au avut mare obiect. Uite-mă cum vezi, mă! Mi-a plăcut! Deci iacul, exact ca o tabletă cu păr! Așa arăta! Ați văzut cum arată iacul? Ca o tabletă cu păr! E, nu pătrat, știu, e un pătrat cu păr, așa da, zis. Da, care... Au rămas două domenii. Puteți să alegeți între Busy Romania. Tu ai ales bine până acum. În principiu. În principiu ați luat? Principiul lui Peter denumește consumul pe ascuns de alimente interzise în timpul unei cure de slăbire, criteriile greșite după care sunt promovați angajații până devin incompetenți, obiceiul maimuțelor de a imita mai întâi gesturile obscene văzute la oameni. Deci poți să spui mie cine a fost Peter? Peter Pan! Cine a fost Peter? Omul care a lansat acest principiu. Păi m-am gândit, da. Petre, consum pe ascuns de alimente interzise în timpul unei cure de slăbire. Bă, nu, stai aici, notăm în abis, că nu știu nimic. Luați-vă după nimic, iac. Nimic, da, nu. N-am nicio, știu, n-am decât ce să mă agăț. Deci. Eu am avut principiul lui Peter. Da? Dacă iau, am avut. Dacă e consumul de alimente interzise în timpul unei cure, asta, da. Am suferit de mă, Peter. Dar zice principiu. Asta dacă e pe consum ascuns de alimente în timpul unei cure de slăbire și are nume de bărbat, cura de slăbire, să spunem, în general, e ținută de doamne. Oh, ce vrei să spui, că bărbații... În general, uite, în principiu, în general... Da, dar poate să fie bărbat. Hai mă, stai puțin. Poate să fie gagiu deci, care a descoperit asta. Deci ar să fie un nenorocit asta, care vrea să le distrugă da, pe asta. Da, asta e nume de familie, așa Peter. Așa și-l cheamă, Peter Nenorocit. Dacă da, da, Peter Nenorocit a lansat Iolanda Peter, avocat în Pitești. E cum e legea lui Murphy. A venit principiul unul și a zis, bă, oricât, chiar dacă faci o cură, e clar că o să trișezi. Și, știi? Bun, ok, hai, ne-am făcut o părere. Criteriile greșite după care sunt promovați angajații până devin incompetenți. Deci, ai greșit când i-ai promovat? N-ai greșit când l-ai promovat. Ai avut niște criterii greșite, da. Adică e înalt, e blond, clar. Clar știe fizică cuantică, da. Și băiatul... Uh-huh. Pământ, după aia, de flori. Și după aia uită și să scrie de mână, că el atâta știa. Da. Deci devine atât de dobitoc, devin incompetenți. Există așa ceva? Cineva a făcut un studiu, poate Peter. Poate băiatul ăsta, obiceiul Peter. Obiceiul maimuțelor de a imita mai întâi gesturile obscene văzute la oameni. Ele fac asta. Nici o idee n-am, poate să fie oricare răspuns de aici. Deci eu zic că... Atunci mergeți pe logică. Okay. Toate pot să stea în picioare. L-am explicat, acum na. Ce vrei eu? Apăs ceva, ce nu? Ce vrei tu? Trebuie ce vrea sufletul tău? Aia e, că n-am. Iauzi. Beu. Iauzi, oamenii. Era ceu. De unde știi tu, mă? Știu eu că era ceu. Voi ați răspuns cu bea, da? Asta înseamnă da, pentru că pe el chema Peter Mankey. Este. Nu știe, mă, de da. Unde se știe. Dacă știți povestea cu Petrică și lupul, e posibil să fi răspuns greșit. Pentru că Lawrence G. Peter, părintele principiului care îi poartă numele, a fost un teoretician canadian preocupat de ierarhia din companii. Potrivit teoriei sale, angajații sunt promovați succesiv în funcție de realizări, nu de calități, până ajung într-un post pentru care sunt nepregătiți. Astfel, după un timp, toate posturile din companie sunt ocupate de oameni incompetenți. Slavă Domnului! E o teorie care nu se aplică pentru angajații la stat. Mamă, dar... Bravo, mă! Bravo! Am avut noroc! 2000 de lei, îl veți juca la întrebarea finală. Dar mai avem o întrebare aici. Nu ne mai rămas decât Visit Romania. Visit Romania. Please. Așa că atenție. Please hit us. Visit Romania. Un articol de 120 de pagini al National Geographic recomandat în 1934. Eu mă gândesc cum eram noi la 1934. Luați-vă la voi furci, că e... tare periculos. 1934, mergeți în România cu automobil. Ai probleme și acum, fost. Gropile, așa o să rămână încă 90 de ani. Răspunsul corect este... Zi o dată! Visit Romania! Da. Yeah.
Un articol de 120 de pagini al National Geographic recomandat în 1934 vizitarea României astfel. Cu automobilul, deși s-ar putea să ai probleme cu străzile și indicatoarele. Înarmat, pentru că țara e frumoasă, dar e periculoasă. Ce? Fără soție, pentru a te putea bucura de farmecul exotic al periferiilor. 34. De atent. Eu mă gândesc cum eram noi la 1934. Ce recomandă articolul la final? La final când era vorba așa, de vizitare. O țară frumoasă, dar sălbatică. Luați-vă la voi furci, că e tare periculos. Numai de vreme de acum vreo 2 ani de zile a fost o știre cu niște băieți care făceau un conjurul lumii, da, în și niște fost biciclete da, și, le-au furat și la Buzău au fost... La... Ai spunai că aici e capul lumii. Da, acum... Da. Băi, deci la 1934, acum cu automobilul la 1934, n-avea, cât chiar mergeți cu automobilul la 1934? Mergeți în România cu automobilul? Nu, nu se nu, mergea, nu atât, mergea de atât de mult cu automobilul, ca da, aveți grijă că, mamă, știi cum? Gropile, așa o să rămână încă 90 da, de ani. Da, dar recomandarea urmă, venea de la National Geographic, adică... Da, dar nu cred că mergeau documentați. Nu știau acum câte automobile sunt la noi în țară. Eu nu cred, că, nu cred că ți recomanda să mergi cu automobilul, să vezi atâtea locuri pitorești frumoase pe munți, pe alea, unde nu cred că era ok. Așa e, da, știi? Nici eu nu cred. Nu cred eu în armat, acum. Pentru că țară frumoasă, dar periculoasă. Sau fără soție, ca să poți să te duci și la frizer. Eu cred că asta era asta. Pentru frizerii, că erau mult. Asta e, la, du-te la periferie, periferie că era... doamnele focoase acolo. Să-ți facă un bros. Și era și legal. Băi. Era și legal, că e tot așa, în perioada da. Aia îți faci abonament dacă ne întoarcem la o întrebare mai veche. Păi da, mă, și recomandă să te duci fără soție să... Oh, e bubuială pericola. Mai open mind, mai neștire geografic, erau așa mai deschiși. Deci nu te opreai la Londra sau oriunde în altă parte. La Londra, dar ce mă, tu compari englezoicele cu româncele? Nu, dar zic, poate era desmăs mai mare atunci. Mai ales în perioada aia. De parcă... Și ce să luăm? Nu știu, mă, că toate sunt... Asta cu străzile... Asta sună așa la National Geographic. Da, nu? Cu străzile și indicatoarele? Ai probleme și acum cu asta. Păi știu, asta zic, da, mie, că... Adică asta e mai aproape de National Geographic, asta cu să mergi fără soție... Alegeți o variantă. Să nu încep să numeri, că nebunesc. Nu, mă, lasă-mă, că nu număr. Da, cu asta... Care ar fi? Cu automobil, în armat sau fără soție? Da. Fără soție era, ce ai apăsat? A ales aul. Dar adică... să vedem, de fapt... Tu vorbești serios că era fără sau, în schimb, răspunsul corect este... Aceu, aia e. În 1934, revista National Geographic dedica două numere integrale regatului României. În drum spre Sibiu, automobilul care transporta echipa de reporteri s-a împodmolit într-o groapă având nevoie de 12 oameni și 2 cai pentru a se elibera. S-ar putea să vă surprindă. Dar pe vremea aceea, drumurile României erau pline de gropi, nu ca acum. Totuși, la întoarcere, britanicii scriau: dacă mergi cu automobilul, deși s-ar putea să ai probleme cu străzile și indicatoarele, te poți bucura de priveliști minunate și, de asemenea, de ospitalitatea oamenilor și a căilor lor. La culmea să fie, de-aia ți-am zis. 1500 de lei! Ți-am zis? 2000 de lei! Și am ajuns la întrebarea finală, unde puteți paria orice sumă. O puteți dubla, dacă răspundeți corect. Domeniul este albitură. Întrebarea finală vine de albitură. Pariați, Natanticu, Costi, Văncică, pariați. Vezi că aici cu strategie, Mihai, nu te băga. 68. 58. Ai pariat, Natanticu? Natanticu, ai pariat? Da. Costi, ați pariat? Da. Corect? Aveți 20 de secunde să răspundeți la întrebare. Atenție! Întrebarea e următoarea. Partea albă de la baza unghiei umane se numește A. Albulă, B. Lunulă sau C. Blandulă. Dacă nici asta nu e simplu. Stai să nu ne grăbim. Avem 20 de secunde, mâncați. Albulă ar fi prea simplu. Mai aveți 10 secunde să răspundeți. Lunulă, mă. Nu? Ce, 5 secunde să răspundeți. 3 secunde. 2, 1. De ce zici tu de asta? Nu mai contează să răspunzi. Ce ați luat, mă? Că ne vedem. Bun, Natanticu, voi ați paria din cei 1500 de lei, suma de...
1458. În cazul în care greșim amândoi și rămân patru, să avem cât un leu pentru fiecare de un biscuit. Ce frumos! Ce frumos! Poate că seamănă cu o lună. Și Costi, voi ați pariat? Clasic. Clasic. Aici asta e, mă. Aici asta e tot timpul. Costi a răspuns că partea albă de la baza unghii umane se numește B, lunulă. Păi și noi tu B-ul am luat. Iar Nathan Ticu și Mihai au zis așa, că partea albă de la baza unghii se numește lunulă. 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 E dacă e albulă sau blandulă, nu e, că le dăm cât un leu la fiecare. Trebuie să vă spun că ambele echipe ați greșit sau ambele echipe ați răspuns corect. Dacă răspunsul este B, câștigă echipa Costi Adrian, dacă este greșit, plecați cu un leu acasă fericiți. Și tot e de bine. Și tot e de bine. 1450. Da, mă, da. N-are rost să mai lungim suspansul, atenție. Deci. Partea albă de la baza unghii umane. Se numește... Stai, mă. Se numește. Zi. Asta m-am gândit și eu, că e ca lună, da. Logic ar fi să se numească, dacă e albă, să se numească albulă. Albulă. Dar ea se numește zi o dată. Dar nu e. Nu e. Nu, pentru că vine de la englezul. Elba. Blanche. Hai, mă, că e lunulă. Răspunsul corect este lunulă. Bravo! Ce-o sărit ăia, bă! Zici că au luat miliarde! Asta este. 87,9 lei de fiecare. Bă, băiatule! Am o stricuță de luptă. Bă, zici că au luat România campionatul mondial. Bă, zici că au luat România campionatul mondial la fotbal. Te-am urățit spatele tău. Bravo, Adrian. Ați sunt niște oameni fericiți. Bravo, frate. Adrian Măncică, Mihai Dragomir Raid, Constantin Diță, Cosmina Tanticu și Mihai Băbunete, vă spun să aveți o seară excelentă, asta a fost pe bune în seara asta. V-am pupat, sănătate! Lunulă! Lunulă! Noi am rămas cu lunula! Voi ați câștigat o grămadă de bani! Pentru tine erau aplauzele, eu pentru zic, mine erau. Nu cred că erau. Nu are nevoie de nicio prezentare! Florin Călinescu! Primul caz de turnare de avion din Norvegia s-a rezolvat când atacatorul a fost certat de fosta lui învățătoare aflată în avion. Hai, lasă. E destul de grea întrebarea. Nu e grea deloc. A luat foc, bă. Ce pusea să fie din el. Ia foc, invitatul, stă, să vă uitați la noi. Eu văd femeia asta care e căsătorită cu un asiatic. Ori alegeți o variantă, ori aducem niște pâine și mâncăm zacuscă. Ai făcut armata? Nu. Nimeni cred că de aici. Mai repede văd așa că intră la tine la serviciu, zice, Bobiță, un pecio friu. Uite, sună Jack. Bine, da. Am o idee nouă. Face un pecio friu. Am fost și eu la o femeie la, dar eram și cu stăpânii. Nu mi s-a părut că începea struțul să... să saliveze. Ai fost? Tu ai încercat asta? Nu am un prieten cu fermă de struți. Când m-au văzut pe mine, au zis, vrei să rămânem impotenți, pleacă de aici. Să vină doamna.